Hei, hei, ce fac oamenii mei? Bine ați venit la Poli Auto Fest. Filmez din mașină introducerea pentru că e foarte multă lume aici. Foarte mult zgomot în jur. Sper să-mi iasă filmarea așa cum vreau eu. Am fost ieri pe aici, am inspectat așa terenul și am observat că sunt foarte multe proiecte interesante prezentate aici, pe care sper să vi le detaliez, dar am observat și faptul că e foarte multă muzică și asta s-ar putea să îmi dăuneze canalului, să-mi iau un copyright strike. Să vedem, poate reușesc să pun clipul fără monetizare, doar pentru voi. Să vedem ce îmi iese. Ideea este că Poli Auto Fest are loc în fiecare primăvară, de obicei în luna mai. Anul acesta este între 17 și 19 mai și a crescut ca eveniment de la an la an uimitor de mult. Anul acesta cred că este cea mai mare ediție și este practic un eveniment împărțit în cam 3 zone. Ai odată zona importatorilor și oficială a companiilor, unde poți să vezi cele mai noi modele de pe piață. Ai zona dedicată recrutării. Da, dacă ești student la Politehnică sau ești pasionat de domeniu, te pricepi și așa mai departe, poți să vii să te și angajezi aici. Există foarte multe companii care sunt prezente și caută de la oameni care să scrie soft până la oameni care să facă inginerie și proiectare. Și mai avem zona dedicată mașinilor de pasionați, zona de tuning. Eu pe aceasta o să mă concentrez pentru că mașinile de la importatori le vedeți deja la mine pe canal destul de des. Chiar și astăzi suntem într-un Nissan Ariya nou-nouț care are cea mai interesantă culoare pe care am văzut-o în ultimul timp. O să vorbim despre ea într-un video dedicat. Astăzi o să mă concentrez pe partea de tuning pentru că am văzut multe proiecte interesante și mi se pare mie că la mine pe canal nu abordez prea mult această zonă. O să facem un alt fel de clip. Să vedem ce mașini interesante găsim, ce putem să filmăm, ce ne spun proprietarii despre ele și, bineînțeles, să sperăm că o să iasă un clip așa cum ne dorim cu toții. Să ne punem la drum! Așadar, începem experiența de la Poli Auto Fest aici, lângă un monstru. Nu știu dacă putem să-i spunem chiar mașină. Arată, mașinuță. Are 4 roți, scaun. Nu știu dacă e mașină. Suntem alături de Silviu Ghiță. Astăzi, în cadrul Poli Auto Fest, avem un stand dedicat mașinilor de drag racing din România. Noi organizăm campionatul național de drag racing. Prima etapă a fost pe 20-21 aprilie la Arad. Am văzut și acum ceva, da. urmează pe 1-2 iunie etapa numărul 2. Și asta facem noi aici, promovăm mașinuțe de drag racing. În partea stângă, nu știu dacă le-ai văzut, avem 2 exponate pentru partea de street. Un Europe cu vreo 950 de cai, un Porsche 950, pe la vreo 900 de cai putere. Aici ceva în lucru pe la vreo 1200 de cai. Și, bineînțeles, cum ai spus, coroana bijuteriei Lupo Bimoto. Lupo Bimoto, se da. pare amuzant că îi spui în continuare Lupo. Da, în realitate este un șasiu tubular construit de noi de la zero, da? Peste care am venit cu o carapace de Lupo. Și am dat, a trebuit să-i dăm o identitate. Carapacea este interschimbabilă, deci putem să o facem Golf, puteți să faceți ce vreți. Da, voi. vrem să rămână totuși în grupul Volkswagen, pentru că noi de la Top Motorsport, care am construit-o, suntem specializați pe soluții de tuning pe gama Volkswagen. Deci, grupul Audi. Exact, da. În setup-ul actual avem
două motoare de 3,6 litri, VR6, VR6. un sistem de supraalimentare compound cu două turbine, un GTX 55 ca turbină mare și un G42 1200 ca turbină mică. Potențialul sistemului este de aproximativ 1800 de cai putere ori 2. Deci puterea maximă este 3600 de cai putere. Deci ai un setup biturbo VR6 pe față, biturbo VR6 pe spate. Exact, da. Wow. Uite, hai să vezi și pe spate cum... Exact ce ai văzut pe față se regăsește și pe spate. Dar într-un la fel. cu alt traseu, da. Da. Turbină mare, turbină mică. Secvențiale, frumos. Cât a intercoolerul, ăla de pe față mi se pare mai mare. Sunt chiar. identice. Coruri, sunt identice. coruri de la Garrett și am construit noi restul de capace. Toată mașina este construită, să spunem așa, integral de noi, adică nu a mai rămas nicio piesă nealterată, nemodificată. Până și ușile au fost refăcute ca și dimensiuni. Ați concurat cu ea? În setup-ul actual cu două motoare de 3,6, nu. Deci noi ne-am dat mașina asta, prima variantă a avut două motoare de 2.0 TFSI. Așa. Și cu vreo 1200 de cai, 600 față, 600 spate, mergeam un timp de 8,7 secunde și 273 de km pe oră viteză de ieșire. Wow. Da. Și am zis la un moment dat, bă, Prea puțin. hai să mergem. I need the challenge, I need Da, the real challenge. more power. More power. Eu conduc mașina asta. Dar Da. cum ați făcut cu transmisia? Este foarte simplu, avem așa. Motor, cutie, planetare, roți, da? Adică motorul din față învârte roțile din față, Ok. motorul din spate învârte roțile din spate. Și cum le-ați sincronizat? Că Avem un power management care ce face? Practic limităm cât de multă putere putem transmite la fiecare punte în funcție de aderența pe care o avem, în funcție de viteza mașinii. Adică, deci aveți practic un calculator care controlează electronic da, aderența. două calculatoare. Un calculator de la max secu pe față, un calculator de la max secu pe spate. Și asta lucrează în tandem, să înțeleg. Exact, da. Aha, da, aha. da, da. Și practic ele setează... Toată sincronizarea este în partea de soft. Și singurul lucru comun pe care l-au motoarele este caroseria și asfaltul. Foarte interesant. Și aici aveți două Schimbătoare de SG, ca să poți să muți cutiile în drive, în manual. Doar pentru exact, atât. da. Două baterii, bineînțeles, ele sunt total independente. Două dash-uri, două seturi de butoane. Și la o adică, dacă ai vrea, presupun că ai putea să mergi doar cu motorul de pe spate, doar cu motorul Poți să de mergi față, doar cu un motor, da. Deci dacă vrei să faci drifturi, da. să De ce nu? distrugi frumusețele alea de anvelope de la Continental, Nu, poți. anvelopele astea sunt doar pentru transport și pentru dyno. Pentru curse avem hozieruri, niște baloane. Clasic, Da. da. Păi îți trebuie aderență. Chiar dacă e 4, ar putea să spunem 4, Este e 2 ori 2. 2 ori 2 fac 4, da. Tracțiune integrală, da. Este de fapt, nu e un 4x4, este și o tracțiune față și o tracțiune spate în același timp. Da. Cam Cam așa cum trebuie. se fac hibridele în ziua de azi, când pui un motor electric pe spate, De ce mașina nu? poate să meargă... De ce nu? Da, exact. Am înțeles. Și dacă ar fi să faci așa o estimare, cam cât a costat tot? Nu este relevant. Nu e relevant, nu? Nu e relevant. E doar un... Pot să zic că a durat aproximativ 3 ani și un pic rebuild-ul. De la Și proiectul inițial ăla cu două motoare încă de vreo electric? 3. Deci vreo 6 ani. 6 ani Și ați învățat da. multe în procesul ăsta. că- Absolut, da. Am înțeles. Și putem să o vedem la Arad, la următorul eveniment? În acțiune o să vedem în septembrie, deci la a treia etapă de la Arad. Acum pentru etapa numărul 2 avem, o să-ți arăt, ai auzit de autobuz de școală? Cu motor cu reacție? La americani. Da, am auzit de el. Da. Vine pe 1-2 iunie la Arad. Cred că o să încerc să ajung și eu. 20-25 de cai putere. Doar atât. Da. Deja devine nimic. Jucărie, Da, chiar da. jucărie, da. Am auzit de mașina aia, da, chiar aș vrea să o văd în acțiune și cred că o să și vin acolo. Vă așteptăm. Mersi frumos. Mi-a făcut plăcere. mult. Ceau. A few moments later. Bun, a doua mașină pe care o să o prezentăm azi este a frumoasei Hello. Amina. Sau a.k.a. tipa cu golf. Tipa cu golful pe TikTok, o găsiți foarte activă, care a făcut furori pe internet cu mașina asta și ăsta e un Golf 3 cabrio automat. Golf iată? 3 cabrio, exact, acel Golf 3 cabrio automat, o cutie în 4 trepte, un motor 1.8 aspirat, 90 de cai, dar este fix ce am nevoie. Este mașina pe care eu cred că tu o iubești mai mult decât 90% din posesorii din România și iubesc mașinile, corect?
100% o iubesc 99%. foarte mult, 99,9. O iubesc foarte mult, este mașina mea de zi cu zi, mă bucur de ea în fiecare zi, chiar dacă este o mașină care, iată că participă și la evenimentele auto din România. E greu, nu o să vă mint, este foarte greu, însă încercăm să o menținem cât de curată, cât de întreagă putem, Mai ales că dar azi ne este bucurăm și de ea înăurat, în fiecare așa zi. e. Da, e greu, dar nu mă interesează, vreau să mă bucur de ea, nu vreau să o țin într-un garaj, vreau să trăiesc viața la maxim. Eu o văd pe Amina foarte des la toate evenimentele, participă peste tot, dacă vreți să mergeți să o vedeți, recomand. Spune-ne totuși câte ceva despre mașină, că nu este stock. Spune-ne ce ai făcut, Mai sunt mici modificări de estetică, dar foarte mici pentru că nu vreau să o duc în zona aceea exagerată, da? Deci i-am schimbat farurile, i-am pus niște faruri TIC, știu că majoritatea pun faruri Hella, însă mie îmi plac mai mult acestea, asta e gustul meu. I-am schimbat farurile. E mașina ta, până la urmă poți să pui ce vrei. La jante momentan nu discutăm pentru că trebuie schimbate, însă cu asta am început, sunt niște jante Lenso pe 16, din Anglia vin ele, așa, cu o buză nu foarte mare, cât să îmi permită mie să mă deplasez. Atenția un pic, Așa, exact. Se taie nu- cauciucul, din păcate, fiindcă are și o buză acolo, vine în L cumva și atinge, dar este la limita bunului simț. Dar suspensia evident nu este stock. Avem o suspensie de test Black Edition, certificat KV, deci făcute de KV practic. Iar la interior am completat cu niște centuri roșii care dau așa... E o pată de culoare. da. Urmează să schimbăm și interiorul, o să punem niște scaune Recaro 2 pe care le vom tapița negru cu roșu, tot așa, o să facem o chestie de genul combinație. ăsta, exact. Și cam asta este tot. Sunt niște preșuri custom, în fine, pe care scrie MK3 Cabrio, am vrut eu să fac ceva Băi, și mai interesant. Schimbatorul, da, că nu este prea și vezi Golf acela. 3 automat. Corect. Golful ăsta 3 automat e al În meu. spate ai schimbat ceva? I-am mai făcut și o evacuare, deci să te mint, asta e mai nouă. Uite că omit să vorbesc despre ea și este drept. I-am schimbat ia uite, evacuarea, ce e treabă făcută ai cap-coadă, inox, dar e ok, nu se aude urât, da? Deci am schimbat-o pentru că fiind 95 mașina necesita un upgrade totuși. Avea puține găurele, ceva? Cam avea și ne cam dădea o impresie de Auschwitz înăuntru. Ce e asta, Amina? Acesta este, Un cum să accesoriu? zic, este un accesoriu pe care îl port cu mine încă de la primul eveniment. Da. Pentru înseamnă cei mult care ating mașina fără să le dai voie sau? Nu neapărat, nu. Să zicem că este o amintire din copilărie. Am înțeles. Cu asta îți făceai tu treaba prin cartier. Nu vorbim aici. Și Bravo. bineînțeles că la fiecare eveniment primesc mereu cadouașe în bord, pe lângă bord. Acum am primit niște pozici, mai primesc și machetuțe, mai primesc bombonele, de toate. Dar oamenii sunt foarte simpatici cu mine și le mulțumesc că sunt alături de mine și mă susțin. Ok, îți mulțumim și noi. Ultima întrebare. Te rog. Dacă ar fi să estimezi așa, cât ar costa mașina și câți bani ai băgat în ea? Cam la ce sume ai ajunge? Am uitat să povestesc mai devreme și despre muzică și acolo s-au băgat Și acolo s-au niște băgat bani niște destul de mulți, dar nu se poate vedea, să zic așa, de asta nu ți-am zis nimic. Dacă ar fi să estimez, nu are sens să zic acest lucru, pasionații auto știu despre ce vorbesc, pentru că eu pot să-ți spun acum că am băgat în ea 15.000 de euro, iar tu o să zici unde. Știi? Fix așa, și eu zic unde, eu de multe ori mă uit, zic unde. Am dat un exemplu, nu sunt 15.000 de euro, poate sunt mai mult, poate sunt mai puțin. Dar în orice caz, nu aș da mașina, nici nu am stat să calculez, da? Eu nu sunt ca ceilalți, nu o să calculez benzina băgată, nu calculez consumabilele. Vorbim doar de piese, de... Bun, și să știi că ăsta este răspunsul standard pe care îl primesc pe aici, am observat. Da? Când intre pe oameni, cam cât așa, băi, nu contează, băi, zici că e subiect tabu, dar adevărul N-am stat ăsta niciodată să le pun pe foaie, știi, să calculez totul încă de la bun început. Poate să fac asta într-o zi, dar cu siguranță se sare de o sumă de 10.000. Da, se sare. Sărim de această sumă, din păcate, aș zice eu, pentru că nu se vede, din punctul meu de vedere. Însă ai de urmează. gând, Urmează la anul, urmează o surpriză foarte plăcută cu mașina. Deci nu o dai, Nu o dau, nu, nici în Orice ar fi. capului, în ea mă îngropați. da? Am zis, nu, deci cu ea. Ok. Nu, n-are sens și nu se merită. Și oricum ar fi cât de penibil ar fi acum să cer chiar și 8.000 de euro pe ea. Mi se pare penibil? da. Nu. Și oricum un proiect, dacă ești un pasionat auto adevărat, nu o să-ți vinzi proiectul niciodată la care ai muncit, ai visat, sperat și trudit. Deci nu. Exclus. Bine, mulțumim frumos, Amina. Eu mulțumesc, Gabriel, te pup. Pa, pa. Distracție plăcută, ceau. Mulțumesc, pa. Ia microfonul. Bună, suntem aici cu Daniela, Daniela, mândra posesoare a acestui, aș spune E30, dar foarte, foarte modificat. Ce poți să ne spui despre mașină? Ce ai făcut? Că ai făcut multe chestii. da, e un E30 din 83, are un motor de LS1, Opa! 5.7 V8, o să-ți deschid după aia capota să-l vezi. Opa!
Mașina a fost luată doar cu roți și atât. Și... Cum se poartă în nișa asta E30? Da, l-am luat pentru că nu avea pic de rugină, avea acte și asta era tot ce ne interesa. Ce era la bază? 318, 320? Ce a fost? E30. Da, A avut la 1.8 a avut în acte, da. Tot body kit-ul este făcut de prietenul meu, care are acest E21, care la fel e făcut de el. Da, ați venit la pachet și culorile sunt superbe. Am zis Asta să le e culoarea asumăm. anului, nu? Peach Fuzz? Da, ea a fost aleasă înainte să luăm mașina acum 3 ani de zile. Mi-a plăcea foarte mult culoarea și am zis luăm E30-ul, clar, culoarea aia îl facem. Și de ce ai trecut pe LS? Am vrut să facem ceva altfel, n-am vrut să fie un ursuleț recondiționat și atât. Am vrut să mergem în extrema cealaltă, am zis să facem ceva să fie... Eu îi spuneam lui tot timpul vreau ceva să fie iasă haos. Am înțeles. Și iese haos, cu Da, un V8 da. de 5.7 iese. Am înțeles. Și cam ce putere are? E stock motorul? Motorul e stock, undeva cam 350 de cai are. Am înțeles. Și e daily mașina? Da, bine, daily, nu merg toată ziua cu ea de frică că mi-o atinge cineva sau pățește ceva, dar ea se deplasează pe roți, la toate evenimentele a fost pe roți. Mai ieșim la plimbare din când în când prin oraș. Și suspensia e modificată? E o suspensie reglabilă, BC Racing. Roțile sunt în 2 dimensiuni, pe față sunt pe 17, pe spate sunt pe 18. Da, văd că ai editat mai buza pe spate, e ceva... Cât e? 11. Pe față 9 și pe spate 11. Am înțeles. Și ce zice poliția când te vede pe stradă cu ea? Mai mergem destul de încet, adică nu... Până acum nu ne-a oprit nimeni. Așteptăm să ne întrebe de sănătate. Mă gândesc că certificatul tău este foarte libertin, așa, nu? Totul este omologat. E omologat tot? Mașina e Și cât omologată. au costat doar omologările? Nu mai contează. Știi care e Altfel faza? n-am fi mers cu ea pe stradă, da. Toate interviurile pe care le-am luat azi pasionaților, la întrebarea cât a costat, toți spun același lucru. Irelevant. E pasiunea mea, nu contează. Într-adevăr, nu te mai uiți, adică dacă îți dorești ceva atât de tare, nu te mai interesează câți bani sunt. Te gândești și spune cineva un preț, ok, mă duc, fac rost de bani și mă întorc, ceva de genul. Am înțeles, da, așa funcționează. Scaune Sparco, văd, roll cage Da, la interior. Roll cage full. Aha. Inițial era în plan doar pe jumătate. Mi s-a părut mie sau ai cutie E secvențială? cutie automată, Am înțeles, da. în 4 trepte. Volan 4,60, detașabil. da. Până și termosul e la aceeași culoare. L-ai De găsit aici așa se sau vede. l-ai Nu, vopsit? l-am găsit Ah, într-un ok. magazin. Și Am am zis, înțeles. seamănă cu mașina, pe asta mi-l iau. Da, și aerul făcut ca lumea, da, e superbă, e una din cele mai mișto de aici. Mulțumim. Din punctul meu de vedere, că n-am filmat decât așa câteva care mi-au atras atenția că nu vreau să prezint tot Poli Autofest. Da, superb. Mulțumim foarte mult pentru timp. Mulțumim și și să o eu. stăpânești sănătoasă și fără probleme cu... Mulțumesc mult de tot. Mulțumim. Spune-ne ceva despre mașina de lângă noi, că e monstru, nu e mașină. Da, a devenit un monstru pentru că lucrez la ea de 4 ani. Am luat-o din Anglia, înainte de Brexit. A fost o coincidență oarecum, îmi căutam un RX-8 să-l fac de track day. Am găsit asta, am făcut un credit, am zis să profit de Brexit, adică de Brexit, de ultima șansă. Și era stock, în ghilimele, mașina cu motorul refăcut. Da, dar am înțeles că la rotative Da, refacerea motorului e gen mentenanță. Da. Păi a fost refăcut înainte de 100.000 de kilometri undeva pe acolo, are 117 acum. Motorul are vreo 20 și ceva de mii de kilometri. Și era deja refăcut, portat. Și tu ce și ai avea făcut? 320 de cai. Că văd suficiente, da. intercooler, văd turbină, văd... Da, asta e un kit din Anglia, V-mount, intercooler cu radiator de Așa. la Radtech, nu e ceva super wow, era kit pentru twin turbo, am pus turbina aia mare, e un Borg Warner FR 8374. Deci e single turbo, da? Single turbo, single, cu galerie scurtă, este un setup foarte eficient, în ghilimele prea eficient. Tunerii zic că preferă asta pentru că e mai silențioasă, dar Mie nu mi se pare silențios. Face overboost, nu ține presiunea jos. Trebuie să pui un arc de jumătate de bar ca să faci presiune de 1,4. Așa am avut anul trecut, a fost cu 500 de cai, Wow. cu benzină și etanol la cerere, dacă punem în rezervor avem senzor. Ai și rezervor de etanol și instalație tot? Nu, citește senzorul și compensează calculatorul automat și face mai mulți cai și plus injecție de watermet, de metanol. Deci Ok, nici deci nu am făcut încă run-uri pe dyno cu etanol, să vedem cam cât ar face. Cam cât Acum- crezi tu?
Peste 600, pentru că acum face mai multă presiune. Face 1,7 bar, 1 de 1,4 și încă n-am făcut pe etanol, că n-am avut niciodată rezervorul gol, am fost o singură dată pe dyno și tot aștept să ajung la Vector, unde este singurul hub dyno din România profesional, la Bacău. Că acolo poți simula toate loadurile la fiecare turație și faci softul cum trebuie. Nu e un rolling dyno și na. Și cam ce faci mult tu cu de mașina reparat asta? la ea, momentan Mergi cu ea nimic. zilnic? Da, nu. Nu, mașina circulă 1000 de km pe an și este o mașină doar de expoziție care încă are nevoie de vopsea, mi s-a spus de foarte multe ori. N-are nimic, nu e. Are nevoie de un facelift. Momentan Dar farurile nu sunt originale, nu, dai seama. nu. Sunt din Taiwan, un pic custom, sunt niște xenoane simple cu Angel Eyes sau cum se cheamă ale, Halo. Pe suspensie ai făcut ceva? Are coilover Showa, nu știu exact ce brand sunt, oarecum japonezii făceau brandurile lor, se cheamă King Spec, nu prea găsești nimic despre ele, dar sunt ok. Are arcuri retain, trebuie tărite că se lasă pe curbe foarte mult pe circuit. Pentru că are aderență și nu face nici bara anterioară, nici suspensie. Eu te-am observat... Frânele au făcut față, deci ok. Nu le-ai schimbat? Sunt standard? Nu. Frâne stock cu discuri stock cu plăcuțe Fero 2, n-au nicio treabă. Până Ar trebui să nu mergi simți acolo un la pic de 500 de fake. cai. Nu, am făcut 60 de ture fără oprire, n-ai avut cu problemă? pauze și într-o singură zi, da. 250 de km de track day, consum mediu 50%. Irelevant. E ok. Ce am observat eu până acum cu oamenii pe care i-am intervievat, când îi întreb de cât a costat toată afacerea, Da. multă lume îmi spune că e irelevant. Ești de acord? Da, este relevant pentru că la această mașină, unul trebuia reparată, că multe chestii nu se mai găsesc și suspensia trebuia reparată și frânele și așa mai departe. La diferențele la motor n-am umblat încă, dar tot a urcat XL-ul, mă rog, a coborât de fapt. A coborât din cont, a urcat în Excel. Exact, da. Și nu mai știu când a fost primul interviu la Stax, dacă mai ții minte, era Twin Turbo, era deja pe la 30.000, dacă nu mă înșel, după reparații. Și asta din cauza că a venit în țară pe la 15.000, care tot era un preț bun pentru perioada aia, pentru că acum a urcat în valoare. Deci ce am băgat eu acum, măcar nu s-a depreciat. Măcar n-ai pierdut, da. Da, încă îți ține valoarea și pot spune că Excel-ul se pupă cu realitatea măcar. Da. Ok, super. Câtă super. vreme nu bubuie sau nu lovesc, e ok. Eu o să invit pe oameni să vină la evenimente și să o audă. Da, e un Că pic e- complicat cu auzitul pentru că avem voie doar un minut să turăm, mai Da, mult știu, e știu. deja deranjat, mai ales la mașina asta. La Știu, celelalte mașini e mai ok. Ieri am auzit-o că am fost pe aici și ziceai că dau rușii cu bombe pe aici. Și, Ieri n-am pornit-o. Nu erai tu? Nu, era altcineva. Ok. Eu știu mașina de la alte evenimente și știu ce poate și e, Da, e nu, mult e- bum-bum. Da. Ai Pops and Banks ceva pe ea E instalat? un sau? launch control, da, e un Eco Adaptronic M2000, au fost cumpărați de Haltech, dar încă face față, adică încă e un Eco modern care compensează multe chestii și are protecții. Da, e un launch control care ține la 5500 și practic face niște flăcări. Nu știu dacă am făcut flăcăreați, dar sigur s-a auzit tare. Am înțeles. Bine, mulțumim și mult. Copiii vin tot timpul la ea. Da, păi e atracția Da, noi lumii. suntem pe Instagram, YouTube, Brotorheads, încercăm Ah, să... da, știu, te urmăresc pe Brotor. Da, încercăm să extindem această nișă piață pentru motoare rotative, nu? Da, mai mult prin RX-8-uri, că ales mai ieftine și avem 50 de oameni în România, să zic așa, cu care avem contact. Deci dacă vrea cineva să-și cumpere un RX-7, un RX-8, Da, la noi trebuie să vină cu voi să vorbească dacă au nevoie de sfaturi de... Exact, avem Că nu oricine se bagă să avem recondiționeze un vreo motor. 7-8 mecanici, un softist, plus un softist amator. Avem și un băiat care produce chestii în România pentru Miata, RX-8, tot felul de display-uri și de gauge-uri, unele Arduino, unele mai complicate, multe pe campus, evident, și multe modificări interesante. Pot să zic unde îl găsiți? Da. E la rotarytronics.com și face inclusiv clustere de RX-8 custom cu display-uri integrate, cu test de compresie integrat, dacă ai nevoie să afli Foarte tare, în da. fiecare lună ce compresie mai ai. Și când ajunge la limită, Eu te mă duci și îl limitez faci. la o dată pe an, nu vreau să aflu Nu mai pornești des. indicatorul la prea des. Nu, nu sau vreau tu? să aflu mai des, adică o dată pe an, primăvara fac un test, e ok, nu. Că variază, adică inclusiv la mașini care stau, ca asta, stau mult timp pe an, nu circul cu ele, mai bagi un ulei, mai mergi cu ea, după aia e testul de compresie, să nu te sperii, că dacă iei imediat după ce o lași parcată, mai ales dacă n-ai băgat ulei în ea peste iarnă, se mai
dar se mai blochează segmente și mai Chestii variază de rezultatul. motor rotativ, da. La mine oricum e alt ciclu de revizie, că e uleiul la 1000 de km și bujile la an, minim. Deci la mine e alt calcul. Păi ce, în mod normal, la cât e revizia? La 6-7 mii? Uleiul sau... Uleiul, da. Depinde de mașină. La una ca asta cam la 3.000-5.000 maxim. Da. Depinde cum mergi cu ea. Dacă ai făcut două track day-uri, ai Da, clar. până într-o 1000 de km de track day, oricum te schimbi uleiul. Deci, e alt calcul, da. Și ce ulei folosește? Acum are un motor 20W60 Le Mans. 20W60 e foarte viscos. Este foarte, foarte bun, da. E mult mai viscos decât normal, pentru că asta cere motor. Are distanțele la, cum se cheamă, clearance-ul la segmenți. Da. Toleranță la segmenți mai mari după rebuild, pentru că la Mazda de obicei toată lumea pune un cozinet cu toleranță mai mare ca să aibă o peliculă de film mult mai mare. Aha. Și se recomandă mineral, pentru că în mod normal motorul injectează ulei cu pompa de ulei și se ardă curat. Aha. Eu am anulat oricum injecția de ulei, bag în rezervor. Ca la motoarele în 2 timp. E mai simplu, da. Ce tare. E mai ok pulverizarea, da, prin injectoare și Dar am mai folosit Valvoline VR1 20W50, care protejează foarte bine motorul și e recomandat de mulți din Statele Unite, de exemplu. Și mai sunt orice viscos, adică și la un RX-8 care are un rebuild sau chiar și stock un 10W40, că nu mergi cu mașina iarnă, poți să bagi liniștit că ajută. Că se întâmplă diluția uleiului, știi, cu benzină și e o problemă. Deci pierde proprietățile, da. E o problemă întâlnită și la mașinile noi, adică. Da, exact. Ok, mulțumim mult. Mersi. Spor. Sper Mulțumesc. să nu te-am ținut prea mult. Nu, e ok. Suntem aici cu Răzvan, un membru al comunității noastre, care a venit aici la Poli Autofest să-și expună frumusețea și o să îi punem câteva întrebări despre mașina asta. Spune-ne, Răzvan, la ce ne uităm? Salutări! Păi ne uităm la un Mercedes E-Class 2019 V8 biturbo E63 S AMG cu mici modificări. Cu mici modificări, spui tu. Da. Cât de mici? Ia spune-ne. Păi este După cum arată, pare că ai umblat la suspensie. Da, mașina în principiu este full, de asta nici nu au fost nevoie de foarte multe modificări. Mașina are un modul de suspensie ca să poți să controlezi mai mult suspensia stock a mașinii. Adică Deci nu ai schimbat suspensia? pur și simplu Nu, e suspensia stock pe aer, doar că mai am eu un reglaj de plus minus 7 cm. Acum e la minus 7 față de stock și pot să o ridic dintr-un buton fără probleme. Mașina e Stage 2, adică downpipe și admisie, atât și soft, evident. Și ce înseamnă Stage 2? Cam câți cai? Nu vreau să mă hazardez, dar ar trebui, în reclamă spune că ar trebui să fie vreo 730-740. N-am măsurat-o încă, mașina e încă în lucru. Și la puterea asta, ai de aici și ce Nm are? 1000 plus. Nu știu. 1000 plus, 1100, trebuie măsurată, nu-mi place să arunc cu miile de cai. Am înțeles. Și ai testat-o vreodată pe dyno sau într-o Păi nu, asta urmează, că încă mai vreau să fac niște chestii și urmează, dar n-am avut timp încă să o testez. De asta nici nu știu sigur și nici nu vreau să mă arunc în numere. 730 ar trebui să aibă sigur de cai și peste 1000 de Nm. Mai departe vom vedea. Și a trebuit să umbli și la cutie? Sau face față? Nu, cutia face față fără probleme la mult, pentru că ea este nouă G-Tronic ca pe toate Mercedes-urile, dar nu e același nouă G-Tronic ca pe toate Mercedes-urile. Și nu are nicio problemă cutia. Adică e aceeași cutie care a fost pe Blix Series-uri, pe din ăsta și n-are niciun stres. Am înțeles. Confortabilă. Și lipul ăsta l-ai pus tu? Da. Pachetul exterior, ceva low cost, de sacrificiu. Nu e nimic. În România. Da, de asta nici nu investesc în chestii exterioare, în afară de jantele care o să vină, pentru că astea odată la 6 luni sigur se întâmplă ceva și trebuie schimbate. Am înțeles. O bordură, o groapă, o ceva. Culoarea e o folie, presupun, Da, nu? e colantată. Mașina originală era un albastru. Nu mai țin minte codul exact, ceva. Și pentru curioși, cât a costat mai în folierea? Folierea cu toate elementele, inclusiv negru mat, folie pe geamuri și mici detalii, mânere, etc., crom dilitul, în jur de 2000 de euro. Galați ieftin.
chiar e ok la 2000 de euro. Da, prețul mega de ce ești treaba chiar foarte, foarte bine făcută. mulțumit de cum Da, foarte, foarte mulțumit. Și la interior ai modificat ceva? La interior are doar volanul modificat, momentan, care o să fie din nou modificat. O să vină grilele cele de cupe cu lumini, dar mașina are deja pachetul de carbon interior, tapiseria cum îmi place, adică n-am mari lucruri de modificat. O să vină detailing și așa mai departe. Mașina Ce frumos are tot ceva, arată. până și tablete de tiere și tot, adică nu prea mai am ce să-i mai fac prea mult. Și ca fiabilitate așa cum se prezintă până acum, mai ales că e și... Momentan nu am de foarte mult timp. Mașina, din ce documentare am făcut, e destul de fiabilă, adică văd și la vânzare multe cu 200.000 de kilometri. Deci nu e, în afară de niște chestii relativ minore, gen niște garnituri care știe toată lumea că trebuie schimbate la un anumit număr de kilometri, nu știu, o bobină, revizie și așa mai departe, probleme catastrofale, motoare sparte și așa mai departe, nu prea au mașinile astea. Dar, în schimb, trebuie întreținute cum trebuie și nu e foarte, foarte ieftin de întreținut. Adică am avut un preț la o revizie, de exemplu. La o revizie care chiar am făcut acum 1500 de kilometri, dar vorbim de o revizie mare, inclusiv schimbat ulei în cutie, bujii, ulei în diferențiale și așa mai departe, cam fix 2000 de euro a fost. Nu mi se pare foarte mult, sincer. Nu este nici mult, nici puțin, adică eu am avut înainte un E43 și aceeași chestie probabil mă ajungea vreo 1200 de euro. Dar sunt anumite piese, cum sunt discurile ceramice, care dacă s-au dus e problem, să zicem. Cât Plus costă pe la înlocuirea? motor. Adică 15.000? poftim? La discuri, cam cât ar costa înlocuirea? Din cât am înțeles, 6.000 fața, 4.000 spatele, euro. Doar discurile sau și plăcuțele? Doar discuri. Plăcuțele sunt foarte ieftine, pe original, că o să le schimb la următoarea revizie, 2500 de lei pe toate 4 roțile, ceea ce mi se pare foarte ieftin. Nu știu, am dat pe bobină, că asta e singura problemă care am avut până acum, nu știu, 300 și ceva de euro pe producător. Da, adică sunt unele piese scumpe, sunt unele piese ca la orice E-Class, dar per total, ok, luând în considerare și asigurare, impozit, consum mai ales și așa mai departe, este o mașină scumpă. 7.000 something lei. Asigurarea, bine, asta depinde, nu știu, la mine a fost vreo 3.000 de lei, chiar mega decent. Foarte ieftin. Foarte ieftin, dar mai vine cască vreo 3-4.000 de euro aici și după aia consumul de 20 și ceva în Galați, unde locuiesc, sau 40 în București, depinde care cum vrea să calculeze. Ca 25 eu n-am văzut cu motor de ăsta în București. Da, păi și eu am venit cam cu 20, drumul Galați-București, plus traversa Bucureștiul la 5. Deci combinat, mers lejer, adică mers chiar pe confort, de bun simț și așa mai departe, a fost un consum 20. Și când faci calcul, dacă chiar mergi cu mașina, cât te costă benzina pe un an de zile plus reviziile, deja impozitul de 7.000 de lei, care toată lumea se plânge de el, devine oarecum irelevant. Mai ai alte planuri cu ea? Da, în primul rând jantele, astea le caut. O să fie ceva pe comandă pe 21, astea sunt pe 20. Și mai vedem pe viitor. O să schimb din nou volanul, că nu merge încălzirea. Cine l-a făcut n-a știut să rezolve problema cu încălzirea. Și nu știu, mai vedem ce idei mai vin pe parcurs. Super! Mulțumim frumos! Mersi și eu, salutări! Pe data viitoare! Ceau! Dragilor, cam asta a fost prezentarea mea de la Poli Autofest. Bineînțeles, nu aveam cum să vă arăt toate mașinile, erau incredibil de multe. Am ales eu așa pe spilcuite câteva dintre cele care mi s-au părut cele mai interesante. Dar, bineînțeles, voi sunteți întotdeauna bineveniți aici, poate la anul, că cel mai probabil clipul ăsta o să apară după ce s-a încheiat Poli Autofest. Foarte multe mașini mișto, foarte mulți oameni pasionați și, nu știu, mă bucur foarte mult că cei de la Politehnică organizează astfel de evenimente, pentru că mi se par esențiale pentru industria auto, pentru viitorul ei, pentru pasionați, pentru toată lumea. Mă bucur că foarte multe branduri autohtone, foarte multe branduri, foarte mulți importatori sunt prezenți aici, pentru că sunt conștienți că există un mare interes pentru astfel de evenimente. Acum era și un eveniment de drift când am plecat eu. Deci ai de toate pentru toți, mâncare, poți să vii să te relaxezi și sunt sigur că la anul va fi și mai bine.
Acestea fiind spuse, vreau să-mi spuneți voi în comentarii care dintre mașinile pe care vi le-am arătat vi s-a părut cea mai interesantă, care v-a plăcut cel mai mult, care e cel mai mult pe gustul vostru. Și până data viitoare, bineînțeles, nu uitați de like, share și subscribe. Ciao!